Domnul Petrișor, bine v-am găsit. Domnul Cristinel, bine ați venit la noi. Aici împreună cu băiatul dumneavoastră, cu Tudor, am zis să urcăm un pic în pădure, de la pod de la Storna foarte puțin, să vedem ceva interesant. Aici să vedem un cățeluș, ori mai sunt câțiva pe lângă noi, aici cu băiatul dumneavoastră să-i prezentăm și mi-ar face mare plăcere să ne povestiți despre rasa pe care o dețineți și despre câinii pe care tot așa îi aveți în curte. Domnul Cristinel, îți pasionat de rasa Kangal, rasa pură Kangal. Așa. După câțiva ani buni de studiu, am ajuns la concluzia că Kangalul original pur e pe cale de dispariție. Și asta o spun turcii. E pe cale de dispariție. În Turcia sunt extraordinar de puține exemplare de Kangal pur. Ce se întâmplă? La noi în țară s-au adus foarte mulți, așa zici, Kangal. Dar nu-s Kangal, pentru că-s ciobănești turcești. Adică, au o infuzie de caradenis. Îi trădează părul, lungimea părului, la cod, așa aspectul, chiar oasele craniene, craniului. Așa. Corpul și așa mai departe. Au infuzie de malacli, altă rasă. Au infuzie de mastiful turcesc. Toți sunt galbeni, la culoare, așa cum zice turci, cum spun turcii, boz, da. Galbenul ăsta, adică galbenul albui, așa galben cum e femeia aia, dar normal nu îs nu-s Kangal, ci ciobănești turcești. Și eu am avut ciobănești turcești, cumpărați de aici, de la noi din țară. M-am păcălit, i-am cumpărat, până la urmă și m-am scăpat de ei. Bun, și cum v-ați dat seama că nu-i Kangalul ăla care, cum ziceați dumneavoastră? Mi-am dat seama după, cum v-am zis, că m-am foarte mult documentat, tot de la turci, pentru că și acolo fac, sunt acolo Birol, Cerefalcan, o grămadă care fac tot fel de reportaj, cum faceți și dumneavoastră. Așa. Și promovează Kangalul pur, mai ales un tip pe nume Serbulent Osghirai, și numit în Turcia Father Kangal, adică tata Kangalului. Așa. Și el a început cu, eu cred că mai bine de 12 ani, cu Achim Tulubaș, președintele Asociației Kinologice a UCHR-ului, așa. A început o lucrare extraordinar de grea de a căuta Kangalul pur și de a le zice la oameni, nu-l mai vindeți și nu-l prădați, așa. Nu-l prăpădiți, că e gata cu el. Așa. Și găsiți exemplare puține în câteva locuri. Restul e plină Turcia și pe stradă, dar și ciobănești turcești, ceea ce și la noi. Nu că nu-s buni, nu că nu-s utili. Ba, sunt foarte utili. Sunt buni la turme, la așa. Dar nu e Kangalul pur. Kangalul pur atât e deosebit din foarte multe, foarte deosebit față de ciobănescul turcesc din foarte multe puncte de vedere. Și unul dintre ele, temperamentul lui. Un temperament atât de deosebit, dacă eu îl las pe masculul ăsta bătrân, lasă vină aici lângă noi, o să vedeți că își caută, uitați așa, să plimbă pe lângă noi, vă miroase, vă scanează și se pune între noi. Orice discutăm, el între noi stă. Îl desvezi să vedem? Hai, Zeus. El vine și el stă și uite așa, el privește și vede ce reacție are străinul. Să atace sau nu? Dar el nu atacă anapoda. Sau, de exemplu, ei atacă atunci când e pus în amenințare animalele care le păzesc ei. Atunci atacă omul. În rest, ei la om nu-s răi. Am înțeles. Nu-s răi. Dacă te apropii de turmă, de oi sau de capre... Când ai pus mâna, te-o pus jos. Chiar ăsta îmi spunea tipul de la care l-am luat din Turcia că cu ceva... câteva săptămâni înainte de a aduce eu în România, zicea că primarul de acolo din comun a mers să-și ia un miel din turmă. L-a și pus jos. Automat l-a și pus jos. Deci nu cu ei foarte... Să nu creadă cineva că dacă îi vezi așa de... poți să faci orice. Nu! Nu faci! Hai, bătrâne!
Puteți să-l dezlegați. Rău, rău. Haideți, hai. Stați așa, lăsați, așa. Mi-ați arătat o poză cu el pe un poster. O să vreau să vedem și posterul. După ce îi facem prezentarea lui. Cum a spus că îl cheamă pe el? Hai, Zeus. Hai. Zeus îl cheamă? Da. Și în turcă cum îi zicea Zeus? Zeus. Tot așa? Da. Da. Cum? Știți să vorbiți turcește? Nu, că el înțelege. Mă descurc cu el, că înțelege. Asta ta este... Nu, dar zic cu turcii. Cum vorbeați cu ei? Am avut un... Păi el când l-am adus cu un prieten de aici din Cluj, cu un turc. Așa. Și păi ei, cum v-am spus, i-am adus cu alt prieten, dar român. Și celălalt prieten din Prahova, danezul, el a avut un translator, un prieten de acolo care știe turcul, sta în turcii. Am înțeles. Da. Nu uitați la el, vedeți? Deci, bun, acum puteți să ne povestiți un pic caracteristicile bun. Rasei. Deci, caracteristicile. Temperamentul, dacă vorbim de temperament, eu un temperament... să zic așa, prietenos cu oamenii. Deci nu-i chiar un câine agresiv, nu-i gen caucazian să s-ar ați văzut, el stă liniștit. Dacă e ceva conflict între mine și dumneavoastră, aha, automat el... Atunci intervine. Intervine. Nu s-a apucă el să sară și să nu facă probleme. Stă, de multe ori trec oameni pe lângă turmele de oi și nu fac nimic. Dacă te-ai plecat și ai pus mâna, te-o pus jos imediat. Uh-huh. Asta e pe primul loc. Bun, acum, ca și caracteristic, vedeți, capul la Kangal, cum trebuie să arate? Capul, botul e tronconic, vedeți? Da. Deci are pierdut stopul frumos și pe urmă, vedeți osele occipitale cât e de turtit aici. Veți vedea foarte mulți ciobănești turcești, ridicați aici, au o tâmplă mare, ochii în orbită mai mari, da. Aia deja au infuzie de malacli. De alte rase specifice lor acolo la turci. Exact. Am înțeles, pe părul, care eu nu le cunosc. Părul, vedeți cum e la el? Acum a picat foarte mult părul de pe el, dar acum e momentul că se schimbă părul din cauza... Exact, că e vremea caldă, da. Părul, el are părul lung, are două straturi și are sub păr. Deci uitați cât e de dens. Am văzut. O lână. Am văzut. Dar ăștia niște câini care sunt rezistenți și la căldură. Acolo la turci un pic mai cald ca la noi. Și normal, hai Zeus, hai. Bun. Ce vârstă are Zeus acum? Zeus are acum, mie după spusele lor, că eu nu mă pot, nu știu ce să zic, nu m-aș lua 100%, da, eu zic că acum s-ar putea să aibă undeva la 12 ani. E un câine bătrân. Eu mă uit așa, m-am uitat la el în gură și eu da. Îl văd. Știți și nu neapărat la gură, că te uiți. Uitați-vă fața lui, aha, dar știți de ce e așa? Fața lui e așa pentru că eu l-am văzut și mi-am dat tras, am tras o concluzie, poate să nu fie asta, dar el când lovește un alt câine, când îl atacă, așa lovește, de, știți cum sună, parcă îi s-o lovesc două mașini, buf, cu pieptul și am gura înțeles. Și atunci au dat în zgârz. Am înțeles. Și și-au făcut praf incisivii, canini. Da. Ăștia le pun zgârzi dintre alea. Pun zgârzi și când se bagă, lovește în zgârzi. Eu am văzut, n-are nicio treabă, orbește să bagă și apoi când... Vedeți cât e liniștit. Da. Când începe să lucreze la un câine sau ceva, îi parcă e băgat în priză. Am înțeles. Da. Și nu dau înapoi. Ăștia nu dau înapoi la lup, la... Da. Chiar am filmare cu el, cum scutura un lup de l-o prizești de spate și apoi... Acolo, la turci, așa? Da, la turci. Da. Am înțeles. Deci, dintre ăsta vreau... Dacă mi ajută Dumnezeu din ăsta, cât pot să scot să cu femelele, aia mi-a montat acum. Puteți să dați masculul la băiat. Să băiatul acolo. Și atunci noi putem vedea și femeluța. Exact. Ăla-i. Tinere, cum e cu câinii? Ești pasionat? Da. Ha? Îmi plac și mie. Îl ajut pe taică tu cu treburile astea. Mai ajut. Ți ce câini îți plac? Tot ăștia? Eu orice animal îmi plac. Zveltă femelă. Așa. Da. Asta e Filința. Are un an. O am dat-o mai repede un picuț pentru că el e foarte bătrân și... Și să nu se piardă. Am totuși direct din el cu linia asta lucral. Am înțeles. Asta deja e o linie mult mai mare.
de câini, sunt mai lungi, o linie de cangal mai... Ăștia sunt normal creați, adică creați, sunt concepuți acolo și încrucișați în zona Sivasului. Chiar în Sivas, la mama lor, ăștia, linia. Da, nu știu, nu cunosc. Sivas nu cunosc. E sud, acolo în sudul Turciei și acolo este un domn care de peste 50 de ani, la taică sau așa, păstrează rasa pură Kangal. Rasa asta? Rasa pură Kangal. Am înțeles. Deci ăștia sunt niște câini, mai ales tata lor, Kral, e un câine legendar. Deci ăla nu l-a putut bate nici, că iau festivalele alea, de, e liber să bată câini între ei. Am înțeles. Orice o băga la câinile ala, la tata lor, ala nu a fost învins până în prezent. Și de ce țin turcii câinile ala și acum să-ți bat tot să monteze, să scoată pui din el? Pentru că câinile ala atât ai de inteligent, pentru că în zonile alea aride la ei, ei nu ies acum pe perioada de vară cu turma ziua, ci ies noaptea la păscut. Și dacă ies noaptea la păscut, acolo au hienele alea cu părul lung, acolo au șacalii, acolo au lupii, au de toate sălbăticiunile, mai spurcată zonă, nu știu dacă este în Turcia. Și câinii ăștia, și atunci, atât de inteligenți trebuie să fie, atunci turma ți-e pre... să tot iasă timpul. Să iasă cu turma noaptea, când prădătorii activi, să se întoarcă înapoi acasă cu turma întreagă și ei teferi. Că mulți sunt care rapid s-a rupt, gen pitbull și n-au șanse la lupi. Doi lupi l-au prins și l-au mâncat. L-au făcut praf. Dar așa inteligența lor. Și de-aia ăștia au selectat. Ăstea nu se bagă așa. Da. Orbește în față acolo, da. Să am înțeles. Știu ce să facă, dar nici nu se pot. Da. Și omul urât ăla la lupi, care firmă tata la... Că asta-i Filința, aia e Șila și ăsta-i Baron. Mascul. Poți să iei masculul, tu tinere, îl pui acolo și îl aduci tu femeluța aia. Domnul Petrișor, da. Puteți să o învârtiți un pic pe ea, pe Silința. Ziceți că numai un anișorare e Silința. Cum? Un an. Poți să o leagă-l acolo, tinere. Leagă cu Dorel acolo. Așa. Și ne poate aduce femeluța de după, din spate. Și trebuie să o leg, trebuie să leg pe asta, că dacă nu mă tez, nu le scap. Păi eu lăsați pe asta lui băiatul să dă mai încolo și dumneavoastră o prezentați pe asta la altă. Și eu atunci o văd un pic și pe Silința. Da, așa că ăștia sunt niște câini, așa, nu ne dăm seama și nu... Așa omul zice, a, niște câini, niște mari. Nu, domnule, cât îți de mari, vedeți cât îți de mari, că-s mari la un an. Da. Că-s ca fosteirerii toată ziua. Un an într-una la lucru, mai ales acolo în gard, unde am, v-am zis că am 10 hectare împrejmuite acolo. E activitate maximă acolo. Tinere. Uite acolo, te rog. Du-te încolo. Du-te chiar pe mijloc, bun? Mai. Perfect. No, tu rămâi acolo că taică tu vine încoace. O apucat. Și apoi domn Petrișor, femelele cum le lăsați slobodie, dacă ziceți că ăsta? Ăstea. Sau acolo pe câmp n-au treabă. Nu prea, s-au început să se bată și dacă nu a fost lângă ele, prin dură. Să pot să le temperez un picuț. Prin dură. Bine, Filința. Hai. Bravo. Bravo, Filința. Hai. Da. Stai cu bătaie, numai pe nebunie. Da, e foarte frumoasă și ea. Pe ea, cum a spus că o cheamă? Sheila. Sheila și ea cât are? 2 ani? Nu, un an. Un an are? Soră de cuib cu aia și cu Baron. Am înțeles. Filință. Bun. Și pe el de unde l-ați? Pe ea de unde ați adus-o? Pe ea și pe ea și pe Baron, da. Stați de cuib din Sivas, din Turcia, de la mama lor. Acolo, din Kral, din masculul ăla legendar, că așa e, tot să spun că e o legendă, nu știm dacă... Am înțeles. Când să mai nasc așa ceva? Când ele mai trăiește la Kral, mai trăiește? Trăiește încă de bătrân, are, din câte am înțeles, are vreo 10 ani și ala și acum... Pe ultima sută de metri, toți... Vor să monteze acum, așa-i? Să monteze, da. Trebuie să-i dea la băiatul bani.
Ce e, draga mea? A dovedit câinele ăla maxim, maximul dovedit și din cauza asta pe mine m-a motivat și am zis, băi, dacă n-aduc din linia asta, dacă nu aduc câini, nu... Vă lăsați de câini, aia a zis? Da, nu mai trebuie. Am înțeles. Dacă nu aduc din linia campionului mondial și dacă n-aduc din kral... Ăsta e... Zeus. E din ce linie? Dacă puteți să-mi ziceți. E frate de cuib cu tata lui Zoro, campionul mondial. Deci Zeus. Da. Așa. Da. Sunt niște câini foarte tari. Foarte tari, foarte tari. Cu un psihic puternic la bătaie. Deci sunt ce trebuie. Și am mai avut o femeluță. Am avut o femeluță, mama la ăștia, montată cu Zeus. Da. Și mi-a făcut o prafă. Avea un an jumate și asta la 10 luni mi-o... Au scăpat și s-au bătut, am și... înțeles. Nu, îmi pare rău. Da. No, bun. Să pot lega femeluțele înapoi. Da. Și dacă aducem un pic masculii ăștia micuți să vedem pui. Gata. Aia e bine, ăla e bine. Hai. Aia e bună treabă. Hai. Bravo. A, puteți să ne aduceți și masculul, tânăr. Tudorel, stai că o leg cochilința și l-aduc. Da, sunt frumos. Și gândiți-vă, domnul Cristi, că ăștia încă nu s-a așezat în creștere. Îți spui. Că un an de zile, dar la maturitate îs foarte, foarte puternici și mari. Și mari, da. Dar oricum și așa la vârsta asta ce pot face. Stai frumos. Baron Pasc. Așa. Deci aici Baron, fratele femeluțelor, tinere. Baron. Foarte frumos. Baron. Hei. Domn Petrișor, se vede că nu sobesc câinii. Îți ținuți frumos. Sunt în creștere. Ce le dați de mâncare? Le dau și granule, le dau carne. Da. Le fierbeți carne sau le dați așa? Nu prea am, sincer, acum nu prea am timp să mă ocup chiar așa să le să fierbeți. Fierb, dar ce am de mâncare pentru câini? Dar nu într-adevăr nici mie nu-mi plac să fie obești. Dar la ăștia dacă-s liberi, ăștia tot așa e și taică-s un costreos, cum îmi zice un prieten, zice, așa mai slab, mai fug într-una, mai cu coste? Da. O știți pe aia cu Cornel și cu Costel? Nu știți, așa-i? Cornel era așa, mai cu corne, așa, știți cum zic, și Costel, așa mai slăbuții se vedeau costele, nu? Deci așa cam ca la mine, cu Costel. Da. Abia aștept, pentru că pentru Baron am pregătit-o pe Selena, deci fiica lui Zeus. Așa. Aia va fi perechea lui Baron. Așa. Da. Când va ajunge la un an și aia femeluța e tazia acolo culcată. Selena! Hai, fetiță! Le dai mâncare acum, nu mai asculte. Aha. Da, sunt câinii relaxați, degajați. Nu-i bai cu ei. Bravo, Baron, bravo. Bun. Da. Puteți să-l puneți pe Baron acolo și să vedem un pic puiuții. Sunt curios să pune mâna pe ei un pic. Baron, Masculul tânăr n-are treabă cu masculul în vârstă, nu? Nu prea, nu. Deci nu are treabă. Fetița. Aici aveți trei cățeluși micuți, da, de 4-5 luni, așa-i? Uitați cum arată la 5 luni, un cap autentic de kangal. Vedeți? Uitați boturile, sunt deosebiți. Vedeți? Dacă mămica ziceți că ați pierdut tatăl, care-i tatăl lor? Zeus, bătrânul. A, deci Zeus e tatăl lor, am înțeles. Zeus e tata lor, da. Și atunci, dumneavoastră, acum o să montați cu...
masculul ăsta la altul, ai cu... Da, fica din Zeus, da, asta e străină de sânge și atunci va fi perechea lui... Am înțeles. Lui Zeus. Și aici, aici numai femeluțe aveți acum? Nu, ăștia sunt masculi. Ăsta e mascul. Da, ăsta da. Și, și care? Și celălalt? Deci numai pe ea aveți femeluță, da? Numai pe ea aveți. Așa a fost în cuib, numai aia, au fost 7 pui. Am înțeles. Aia am încă unul, dar v-am zis că l-ați ocurentat și nu l-am putut scoate să răcu. Tot mascul? Un mascul frumos, da, foarte. Am înțeles. Un bătăuș. Hai. Ce animale aveți sus pe deal? De căpriți alpine. Și 5 bucăți. 5 bucăți. Da. Așa, deci câinii noștri stau cu caprele, știi? Da. Ha? Da, și stau lângă ele? Haide capul meu și cât le ling și cât și nu, de dorme ale dormiei. Deci nu le mușcă, așa-i? Doamne ferește, ăștia așa în sângile lor, oaia, capra, când simt mirosul lor și mirosul de balegă, de oaie, de, acolo sunt prezenți. Deci, am înțeles. N-au nicio treabă, așa-s selectați, așa-s... Ce fetiță, ce? Uite, de la domnul Cristinel. Arată-ți tu fața la domnul Cristinel. Uh-huh. Domn Petrișor, am venit încoace cam cât am venit? Un kilometru? Cam cât de la pod? Un kilometru de la asfalt, un kilometru 600 de metri exact. 600, am văzut drumul pietruit până aici. Da. Așa au fost pietruit sau cum? Nu. Păi? Nu. Aici a fost un drum lăsat de proprietari pe marginea pădurii, de proprietari de terenuri. Dar când era... Era un drum de pe vremuri, umblau cu carul și așa mai departe, dar atât au fost de rău, iarna practicabil, încât nici și vara, numai în anumite momente, în anumite perioade din vară, puteau să vină, mai ales aici în fața porții, că era noaștină urâtă de tot, nu se usca acolo. Am înțeles. Și așa că am decis să fac drumul. Și dumneavoastră ați făcut atâta drum, așa? L-am făcut până aici. Costisitor a fost? Păi destul. Deci ați băgat ceva bani în... Și piatră a fost multă și balast foarte mult și... Aici să vă faceți o căsuță frumoasă. Da. Nici nu ați vrea să mai aveți contact cu orașul, cred că. Păi numai cât, obiectivul meu, da. Numai cât că te duci la cumpărături, da. Îți cumperi, îți faci aprovizionare și stai liniștit. Cu câinii tăi, cu animalele tale, e foarte frumos. Da, atât e de frumos, domnul Cristi. Pe valea asta în sus. Mai este, mai sunt câteva terenuri așa. Cât ar mai merge drumul încolo? Pe drumul normal merge, iese din fundul părăului ăsta, urcă pe urmă în sus și acolo iarăși e o zonă de pășune. Și acolo, într-un vârf de deal, am mai cumpărat un platou așa de aproape 2 hectare de teren. E un platou apoi de acolo să văd cheile turzii și să văd așa, e o privire frumoasă. Am deci aici se poate, și cai de călărie, și prin pădurile astea se pot face de toate. Mm-hmm. E frumoasă zona, m-am și lipit foarte mult de ea, pentru că într-adevăr e o frumusețe aici și merită un pic îngrijite pădurile, îngrijite zona. Așa, trebuie să iubim pădurile. Cu greu am venit aici pe fânul dumneavoastră, așa mult, na, da, a zis dă-i. Dar e drum. E un drum pe unde eu mă duc. Deci da. Nu e o problemă pe unde am venit. Ce am vrut să vă întreb, domnul Petrișor? Ați fost plecat și în străinătate, așa? Da, am fost. Mulți ani? Din 90 până în 96. Pe sfârșit. A, deci 6 ani? 5 ani jumate, aproape 6. Am înțeles. Și ați decis să veniți înapoi acasă, da, și ați muncit, da, în România. Da. Și ați stat lângă familie. Da. Uitați, din păcate, mulți tineri și-au sacrificat tinerețea lor. Nici măcar nu... Chiar vorbeam cu câte unul, mă zic că n-ai fost îndrăgostit în România. Ba face, ba am fost. Na. Într-adevăr, nu-i... Străinătatea nu-i pentru toți. Pentru mine nu a fost. Nu m-am putut. Am fost tânăr și am trăit momente frumoase, deci nu e o problemă, dar nu... Nu. Domnul Petrișor. Domnul Petrișor, nu, aici o mică surpriză, cum se zice. Zic, aici o mică surpriză. O mică surpriză, da. Deci, am sărit de la câinii Kangal. De la câinii asta. Așa. Aici băiatul dumneavoastră ne-a prins mânza, o adus-o aici. O văd potcovită. Cât timp are acum?
2 ani, o făcut în... Și pe când ați potcovit-o? Aprilie. Deci în iarnă am potcovit-o un picuț, mai ales că am dat drumul pe afară să n-alunece, să nu... Am înțeles. Să spargă. Și am lăsat-o așa, cum acum trebuie să o potcovesc iarăși. Cu cine potcoviți? Eu. Dumneavoastră? Nu, foarte, foarte frumos ați potcovit-o. Da, păi, nu e așa greu. Da. E o mânză foarte cu minte. Da. Foarte cu minte. Cu ea am fost și la expoziție, am prins-o la căruță, la Someșul Rece, de acasă până cop între mașini. E, și eu v-am prins în imagine acolo? Nu. Nu v-am prins. Ocupat, erați pe acolo și pe lumea trecut, ne-am salutat, dar nu... Foarte, foarte, au fost foarte mulți cai, n-am apucat să-i văd pe toți, da, din păcate, dar, nu, uite-te. Îi... O vedem aici. Îi, mama ei a fost fiică Bruno, al lui Miclea Dorel. Deci a fost o iapă din... Bruno. Din Bruno? Din Bruno al lui Miclea, da. Am înțeles. Și pe, tot așa pe culoare? Un pic mai ciocolată, un pic mai închisă, parcă un pic la culoare. Am înțeles. Și eu am montat-o cu... am montat-o cu Amadeus. Așa, și... Și o ieșit... O ieșit ea. Amadeus, un cal foarte frumos. Are capul lui Amadeus. Are... Și corpul, că maică-sa nu a fost atâta, deci nu a fost așa și în piept, lată, și nu a fost chiar așa, maică-sa a fost mai mică, să zic așa, dar asta are 1,70 și deja la grabă. Oricum ea acum o să se desfacă. Uitați așa, dați-o un pic încolo, numai un pic. Atât, hop, hop, ăla-i. Uite-te, frumoasă-i. Deci, foarte frumoasă. Știți cum e? E altă compoziție în ea față de maică-sa. Și maică-sa a fost bună și cu minte. Dar asta e mai deșteaptă. Nu știu, foarte repede am învățat-o. Așa de repede și la lemn l-a tras. Și la orice de... Aha. Nu știu, și la căruță, cu rudițele, cu... Foarte repede. Da. Foarte repede. Ce nume a spus ei? Olga. Foarte frumoasă, Olga. Olguță. Da. Bun, și acum ce armă s-ar are? Îl are pe dorul ăla, ciocolatiu. Da, are un ciocolatiu, așa-i? Ciocolatiu ăla. Pe ea când o s-o montați? A, păi, la an, așa-i? 3 ani. Cu ce armă sară? Caut. O să căutați un ciocolatiu? Caut să văd ce... Na. Caut să văd ce... Ceva cu tentă pe păr, pe picioare, așa-i? Da. Deci să aibă. Și e, știți, iarna ce părare, ca și taicul ăsta, așa, cum mai aruncă, nu știu, vara l-a mai aruncat, știi? Da. Câinii păzesc și calul, așa-i? Cum? Nu te poți apropia de cal noaptea. Zic că câinii păzesc și calul, nu? Da. O, încă cum? Să vedeți cum stă și vin câinii și o limb pe bot. Aha. Da. Unde-i văd? Să duc câinii pântre ei, așa fug când găsesc. Pe dedesubt? Ceva, așa, pântre picioare, băi. Așa stă, să ne lovească, să nu-i calci. Aha. E cu minte. Da, un temperament foarte bun, să știți, în ea. Nu știu cât să scriu, n-am prea mai... Am văzut la expoziție pe un domn din Bistrița, cu un frate de aici, din Amadeus, foarte mare, foarte frumos. Dar așa n-am mai... Gicu? Băiatul Gicu? Nu știu, Ionel, sau... Ionel? Dar nu mai știu cum îl cheamă, dar știu că e mai roșiat, e cu un picuț armă asta, dar e mare, mai înalt ca el, ca mânza asta, da. Da. Asta e. Când vreți puteți să-i dați drumul. Văd că i-a spus și dintre alea. Ia pe... Pe potcovă. Da, i-am pus, da. Pleacă. Ia să vedem ce face. Dag-dang. Dag-dang. Lăsați așa. Să vedem ce face. Merge la câini, la... Aha. Ai zile, dragi. Aha. Hai mă că vă calcă, mă, du-te tu. Interesant, nu? Da. Ăștia câini, asta, își iubesc animalele domestice, vaci, oi, capre. Observ că acolo, sub colibă, aveți... Piri? Cum o cheamă? Piri! Du-te, dezleagă pe Piri să fug un pic. Hai, Piriții! Piri! Aici îmi plac câinii aia. Așa, așa, că t-ai de deșteaptă. Aha. O bandită.
asta e, să plimbă pe aici. Viață bună. Îi dați supliment sau numai ce mănâncă pe aici? Eu acum, de când o dau la verdeață, nu i-am mai dat nimic. Nu i-ați mai dat nimic? I-am mai dat câte un pic de... Hai, Piri, Piri, hai la tati. Hai, Piri. Hai, Piri. Hei, Pirința. Hai, Piri, hai, Piri. Ăla-i dragă. Are un ochi albastru. Are un ochi albastru, știi? Da, și unul, da. Filința, hei! Filința, nu-i voie. Du-te, Tudor, la Filința să nu prinde. Eu prinde, nu mai lasă. Nu, domnul Cristi, acum... Acum e atunci, știi? Ai musafir. Da. Ho, dragă. Nu, nu face numai că e... Filința, hei! Hei! Filința! Filința! Da. Uitați cum arată și masculul ăla. Uitați ăla cu coada aceasta. Pe ăla o să iasă o bijuterie la, pentru expoziții și... Aha. Olga! Olga! Hai de aici, dragă! Du-te, nu linge, mă! Hai! Du-te! Hai, du-te, du-te! Du-te, du-te, du-te! Ăștia nu se teme nici de cap. E bun așa. No, toată treaba e foarte frumoasă aici la dumneavoastră. Toate animalele sunt relaxate, nu le supără nimeni. Îs bine hrănite. Și culmea că le-am adus de acolo parte din ele. Căței și Zeus și femela aia. Pe ăștia am adus acum de o perioadă de timp să se obișnuiască un pic cu șinlesă, că altfel îi duc, dacă vreau să-i prezint în expoziție un pic, dacă-s legați altfel. De la anul? Urmă, de la anul? Dacă-s legați în lanț și pe urmă îi duc în lesă, îi duc așa frumos și deja e altă poveste, mă trag, nu... Da, se face probleme pe acolo. Da. Acum deja un an și vreau să-i duc să le fac... Să-i socializați. Să le fac acte, să le fac pedigrii și da. Am înțeles. Calul și câinele. Stela nu-i... A, nu că o dat după mine. Se cunosc. Păi, în pășune acolo... Hei, hei, Filința! Filința? Hai! Hai, nu-i voie! Nu-i voie! Nu-i voie! Nu-i voie! Du-te, Piri! Piri! Da. Piri toată... Piri toată în gura lupului iar vrea să meargă. Da, să meargă acolo și... Piri, hai Piri? Aici. Hai, dragă. Bravo! Hai, la tati, aici tu. Hai, lasă că de aici te prinde tati și apoi îți dau drumul, că aia e propădită, te prinde. Tu. Ia. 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 Nu. Uite asta ce ești, mă. Îmi place tare mult femeluța dumneavoastră de întorsoi. Știe oare să întoarcă? Nu am învățat. Ce vârstă are femeluța mică? Una jumate. Da, una dintre astea, dacă ai învățat-o să întoarcă turmele, da. Mult te ajută. Da. Am văzut că sunt foarte, foarte deștepți, foarte deștepți. Uite, vezi, ăștia micuții s-a atras de ea. Că, cred că din cauza că o văd mai mică. Și o văd activ așa. Filința? Ăsta-i numele ce... Da. Numele de la suzuna voastră, numele ăsta? Da, de la mama lor. Mama lor a fost, să numeam Filința. Și apoi am pus ei... E după maică sa. Numele după mama, da. Ce, șmecheră, cu ochișorită. Cu ochișorită, uite, unu-i așa și unu-i așa. Și tu, ești prăpădit. Vedeți acum, la ăștia, turcii nu le lasă urechile, le cupează. Da, aici la noi gata, e lege, că nu mai e ce e să... Gata, da. Dar să știți că e un dezavantaj mare la câinii ăștia la bătaie. Păi, dar le rupe urechea. Hai. La ăștia și când au ajuns la sălbăticiuni, la lups, la coioți, apoi sfârșeate urechile de... Păi, cred că de aia... Deci,
Mă gândesc eu că nu au fost neapărat să facă ei o modă dintre asta. Nu, nu. Ei strict pentru asta tăiau. Da. Și atunci câinii au venit așa. Foarte repede să prind de urechi. Și sunt și dureroase, foarte dureroase urechile. Da. Și să fac răni acolo și să pune musca tare și să ăsta. Da. E un dezavantaj mare pentru un câine ciobănesc, care trebuie să facă față la prădători adevărați, e un dezavantaj, urechile. Dar acolo la turci nu e legea asta încă, așa-i? Nu e legea asta, dar acum și eu înțeles mesajul, dacă vor să vândă câini în Europa, nu le mai cupează urechile. Am înțeles. Așa de mici, la 3 zile le cupa urechile și cum e și Zeus. Când o fă mic, le-o tăia jos. Aha. Mari probleme fac urechile la câinii ăștia. Mari probleme. Deci tot timpul cu ele sfâșiate și... În două. Da, poate și luate. Probleme. Infecții de la ele. Păi nu, ciobanii pe păduri și în munte nu au repede să le dea antibiotic, să le dea antiinflamator, să nu-i lasă să infecteze. Mulți se infectează și mor, alții... Și nu rezistă la mușcătura aia, la ureche, acolo, dacă prind prădătorii... Dar așa, dacă e cupată, n-are niciun problem. Acum știți că ați văzut cum e că... ecornează, iez, factă... Aia nu e o problemă. Acum... ce să zic, e problemă la câini. Da, dacă așa sunt legile, cum să ne conformăm că... Domn Petrișor, aici frumos la dumneavoastră, s-a lăsat soarele, dar cred că revine din nou. Zi, o plăcere că am stat între cătelușii dumneavoastră, cu dumneavoastră, cu băiatul dumneavoastră. Totul e foarte frumos și liniștit aici. Pasesc câinii calul. Vă mulțumesc tare frumos pentru tot. Domnul Cristiner, și eu vă mulțumesc foarte mult și ce să zic, vă doresc multă sănătate și să faceți în continuare filmări, că sunt bune. Așa, bune și frumoase. Vă mulțumesc.